și de salutare pentru un și bine am găsit la un episod de Minecraft, primul episod pe acest canal și vom face o serie nouă de creativ. Nu putem filma astăzi cu Maia, că ea nu poate. Bun, o să, dacă e, jucăm și cu ea. Ok, hai să trecem la treabă. Voi pune de asta, creez lumea. Și ce să facem? Jucăm pe creativ, pentru că noi suntem fetițe. Ok? Hai să vedem. Ce avem noi pe aici? Nu este asta. Nu știu dacă s-a băgat nou la Play. Nu s-a băgat. Vom face o casă pentru prima și prima dată, care vrea să fie frumoasă și să aibă, să avem și eu și Maia. Am întors telefonul din greșeală. Deci așa. Așa. Așa, așa și atât. Ok. Hai să trecem la treabă. Nu, mai bine fac așa, nu? Uitați. Ok. Nu, uitați. Altfel facem, nu știu la ce mă gândesc eu. Deci. Ok. Voi face și așa. Ok. Mai pune și pe aici. Mamă, ce plac. Ok. Și aici voi face așa. Ok. Voi face așa, nu. Foarte greu de făcut. Nu știu cum de. Așa, așa și așa. Bun. Și aici avem noi castelul nostru, nu știu ce chestii. De va fi enchantul. Așa și aici așa, da? Așa. Doar așa. Ești ok. Ok. Bun de nebun. Și aici punem enchantul. Să pun asta pe pentru că așa. Bun. Și putem să facem și așa. Deși nu știu ce să zic. Mai mult de design. Ok. Fac și așa. S-ar vedea bine, nu de alta. Da, s-ar vedea bine așa. Păi. Da. Puteți să fac și așa.
Ok. Bam. Ok. Da, e ok așa. A dat-o nici... Hai, frate! Porcărie! Într-un final, suntem pe Minecraft. Ok. Și punem noi aici astea. Ok. Mamă, ce șmecher se vede. Așa. Și așa de final ce am mai putea pune. Am dat seama că aș vrea să fac așa. Adică bun. Ok, după mine. Ok. Mai facem. Hai să terminăm măcar. Măcar să terminăm. Bun. 1, 2, 3, 4. Bun. Și hai să vedem cum arată. Sper să vă placă. Dacă da, lăsați în comentarii o notă. Nu știu, o prostie. Ce să fac? N-am ce face. Și înainte de toate, tot vreau să fac acest lucru. Gustați. Apă. Plus lavă. Bun. Sper să nu treacă de limita asta. Nici limita asta. Mai zi băi. Și data viitoare vom face niște TNT-uri peste tot. De fapt, uitați cum facem. Facem de acum TNT-uri peste tot. Și foc. O fi nebunie aici, băieți. Buim. Uh-oh.
Nu mai contează. Ok. Uh-oh. Vă dau un build ăsta aici. Ok. Oh my god, cum se face? Și o să le mai explodăm și pe astea. Oh my god, ce crash! Știți cum arată lumea? Cum sper că v-a plăcut, dacă da, apăsați butonul de like, am fost la, ne vedem data viitoare, pa, pa!